Am vorbit cu mama copilului și am plătit ședințe de chimioterapie pe luna ianuarie și februarie. Programam o plată pentru un copil care a făcut o parte din tratament în Turcia, așa cum îl face în Italia. Și mă pregăteam pentru deschiderea unei noi campanii, unui copil. De 4 ani, Vlad își folosește aproape tot timpul ca să salveze vieți. A creat și administrează site-ul salveazooinimă.ro, prin intermediul căruia strânge bani pentru copii grav bolnavi, al căror tratament e mult prea costisitor pentru părinți. Denisa, Ioan, Ervin, Luca, Simona, Bianca, Denis, Marius, Anca, Lazar. Și ar putea să continue până ar depăși 250 de nume de copii care au primit ajutor. Ca să se facă bine, unii au avut nevoie de câteva sute de euro, alții de sume uriașe, chiar și 200.000 de euro. La campania asta, care o lansez acum la 7500 de euro, preconizează în 3 zile să o strâng bani. Totul se face la vedere. Pe site sunt publicate toate ordinele de plată și acte care arată în detaliu pentru ce sunt folosite donațiile. Avem contractele de sponsorizare la firmă, biletele de ieșire din spital cu diagnostic prin care confirmă părinții situația medicală, facturile pe care le achităm în străinătate. La rândul lui, Vlad se asigură personal că toți cei care apelează la el spun adevărul. Procedura e simplă după ce dă de mine. Îmi trimite actele medicale și le verific, sun la clinică să-mi confirme suma, să-mi dea scrisoare medicală, de acolo încep și urc campania pe site, tot ce am nevoie, fotografii, video, poveste. Și la urmă punem conturile noastre. Începem campania. Am donatori care donează lună de lună și stau cu sufletul la gură la fiecare caz, așteaptă noutăți. Dacă s-a operat copilul, dacă este bine. Cei mai mulți oameni care ajută copiii bolnavi prin intermediul site-ului salveazooinimă.ro sunt din România, dar donații vin și din Anglia, Spania, Italia, Statele Unite, Rusia și chiar Japonia. Ideea mea vine din Statele Unite ale Americii și am văzut acolo genul ăsta de platformă. Mi s-a părut foarte interesant, mai ales că eu îmi doream foarte mult să vad omul în timp real banii care se încasează. Ca să lanseze site-ul, Vlad a fost sprijinit de oameni pe care nu-i văzuse în viața lui, dar care au aflat de idee și au dorit să contribuie gratuit, printre ei un angajat Google, un specialist în marketing și un contabil. Totuși, cel mai mare ajutor l-a primit și îl primește încă de la mama lui. Am mers împreună și la acte și tot. Nimeni nu dădea nicio șansă, nimic, tot credeau bine. Când am auzit că vrem să facem asociații și nu un profit și nu să câștigă nimic și așa, tot. Sunteți nebuni, nu aveți ce face. E și stresul mare, e și multă durere. Suntem o familie unită, asta facem mult. Unul dintre copiii căruia site-ul salveazooinimă.ro i-au schimbat viața e Cosmin, un băiat de 16 ani din județul Iași. 3 ani a fost chinuit de o boală rară care i-a deformat coloana și care îi transformase fiecare respirație într-un chin. Nu mai putea nici măcar să meargă, așa că a renunțat la școală. Operațiile de care avea nevoie costau 22.000 de euro, bani pe care mama adolescentului, care crește singură 5 copii, nu i-ar fi putut strânge niciodată. Noi am mai mers pe la medici, pe la Iași, nu mi-a dat niciun rezultat. O văzut că nu-s bani, nu mi-a dat niciun rezultat. În schimb, a dat rezultate campania de pe platforma lui Vlad. Banii necesari s-au strâns în 3 săptămâni, iar Cosmin a fost operat cu succes la o clinică din București. Mă simt foarte bine, chiar foarte bine. Respir altfel, nu ca înainte mă nădușeam, așa, nu puteam să stau mult de fund. Trebuia să mă lungesc, acum mă simt foarte bine. Acum, băiatul reînvață să meargă, vrea să se întoarcă la școală și, într-o bună zi, să întoarcă binele pe care i l-au făcut oameni generoși. Cel care l-a ajutat pe Cosmin și sute de alți copii să se vindece are și el planuri. Vlad vrea să lanseze o platformă similară, de data aceasta pentru adulții care au nevoie de bani pentru operații ori tratamente costisitoare, iar cei care îl cunosc știu că e doar o chestiune de timp până când va reuși asta. Vlad Plăcintă, eroul nostru din această seară, e în direct acum la jurnal. Bună seara! Bună seara și vă mulțumesc pentru invitație. Am văzut-o pe mama mai devreme povestind că oamenii au zis: sunteți nebuni, n-aveți ce face. Explicați-ne de ce faceți asta. Cred că, așa cum am mai fost și întrebat, toate lucrurile astea pleacă din interior, de fapt. Nu-mi găsesc nici eu câteodată explicația. E și o bucurie de a ajuta, de a vedea oamenii că din lacrimi, din necaz, ajung la lacrimi de bucurie. Chiar și cum a fost cazul lui Cosmin Gârban, o familie necăjită. Acum chiar mă bucur că i-am văzut
cu lacrimi de bucurie și copilul se recuperează foarte bine. Știți, oamenii de obicei spun că atunci când lovește sărăcia, nu mai ai ce face. Ești fără nicio speranță. Și totuși se poate. Care e explicația? Eu cred că dacă lumea este mai unită, se găsesc și soluții. Și rolul acestor oameni în viața noastră, acesta este, de a ne uni, de a schimba viața. Unii fac o casă, alții operează un copil, medicii mai lasă și ei de la ei, spitalul mai lasă de la ei. Eu cred că totul ține de unitate și de dragostea față de aproapele. Și încă o dată, de obicei oamenii strâng pentru ei, fac pentru ei, muncesc pentru ei. Cum îi faceți totuși să dea bani pentru alții? A strâns 5 milioane de euro, e impresionant. Da, este într-adevăr impresionant, dar cred că la numărul de locuitori ai României care a mai rămas într-adevăr în țară, dar și cei din diaspora, nu face mult 2 euro și mai ales este bucuria că ei au contribuit, au schimbat ceva în jurul lor și e un lucru care uneori nu poate fi explicat în cuvinte. Când știu că am dat 100 de lei pentru o persoană sau 10 lei chiar și o văd că merge picioarele ei sau i-am salvat viața, știu că am contribuit chiar de fapt la viitorul acestei țări. Ce meserie aveți, Vlad Plăcintă? Meseria pe diplom este mecanic auto, dar am făcut tâmplării pe WC timp de 10 ani, iar acum sunt pe postul de director al organizației. Până normal trebuie să schimbă funcția, că a apărut mai târziu în codul muncii funcția de fundraising, ceea ce în străinătate are ani de zile, chiar 10 de ani. Și în continuu activitatea aici și urmează intrați în mediul antreprenorial pe e-commerce. Ce v-a făcut să porniți povestea asta și cât de simplu a fost sau complicat la început? Pot să spun că când am început-o de la un copil de la noi din Botoșani, din oraș, cu tetrapareză spastică. Am rămas impresionat de lupta părinților, că i-am cunoscut personal. Am rămas impresionat și de drama copilului, eu neîntâlnind foarte des copii cu boli atât de grave, care pot să spun în ultimii 7 ani de zile i-am văzut sau îi văd aproape zi de zi. Și m-a impresionat că am putut schimba ceva la ei și le-am dat speranța că se poate și un loc de mai bine. Ce vă face șantierul ăsta continuu? Vă umple de energie negativă pentru că vedeți că sunt atât de mulți copii bolnavi care au nevoie de ajutor? Sau vă umple de energie pozitivă că reușiți ca pe unii dintre ei să-i ajutați și să-i faceți bine? Energiile sunt și pozitive și negative. Văzând zi de zi drame, auzind zi de zi drame, automat încarci negativ, fără să vrei. Dar reîncărcăm bateriile dând istoric înapoi, văzând rezultatele, văzând copii care astăzi se bucură de viață, părinți care au un stil de viață normal și asta mă face să o iau în fiecare zi de la capăt. Vlad Plăcintă, vă rog să le spuneți telespectatorilor noștri care vor să ajute ce trebuie să facă, unde vă găsesc? În primul rând ne găsesc pe site-ul salveazooinimă.ro. Acolo are numărul meu de telefon la rubrica contact. Pe lângă asta are rubrica de chat în care poate înscrie pe Facebook, chiar de pe platformă, legat de campanii sau de donație. Mă poate găsi pe Facebook foarte simplu cu Vlad Plăcintă. Pe e-mail mă poate găsi, deci sunt foarte ușor de găsit. Mulțumesc mult, felicitări pentru ce faceți, țineți-o tot așa, multă baftă, Vlad Plăcintă.